Salutare, guys! Astăzi ne vom juca Food Gang. Deci vedeți că am făcut. Vă explic de ce. Păi pentru că contul meu mi-am șters aplicația și s-a stărs și contul meu. Că aveam mulți caracteri, aveam mai puțin, dar nu e nimic. O să ne jucăm cu toți caracterii pe care le-am un meci. Și am făcut niște misiuni pe Tom, văd că le reușesc. Mai întâi cu Bro, mai întâi, apoi cu Tom, apoi cu Billy și apoi cu... Asta e nou caracter, da? Deci, cel contul meu pe care mi-a picat parcă Jack, pentru caracterul, nu știu. Ok, să începem. Mai cu... Și o să vină reclame după ce voi termina meciul, nu e problem. Nu știu de ce îmi vin, dar că... nu știu de ce îmi pare rău, dacă vor veni reclamele, dacă vă plictisiți, dar nu e nimic. O să treacă. Și spuneam să mai vorbesc în meci, pentru că trebuie să-mi lasă. Și-l bate și cu capul tău. Tom va fi problema pentru că acest caracter e cam greu. O să fie cam greu Tom, dar încercăm să vedem. Așa, am câștigat. Acum, cred că o să vină reclame. Ba da, vor veni reclame. Gata. Acum să aștept să treacă și ăsta. Și gata. Da, am terminat cu Bro. Acum cu Tom. Asta va fi problema, v-am spus în meci. Că va fi cam greu să jucăm cu acesta, pentru că să știi cam cel mai greu de mânuit caracter din cele pe care le-am eu. Ok, cred că Tom e cel mai greu de mânuit, mi se pare mie. Trebuie să te duci de departe, să taci și mi se pare greu. Și caracterii nu stau lipiți de tine, că dacă stau lipiți îi poți ataca, dar na, mi-e greu. Și de asta v-am anunțat că poate aici o să pierdem sau o să fie egalitate. Așa. Nu o să mai vorbesc în meci, va fi în fiecare meci, pentru că sunt concentrat și nu vreau să...
O să vină tot reclame, crezi? Da, cum credeam. Așa. Asta, e că nu trebuie să încerc. Așa. Acum cu Billy și ultima oară cu Nori. Nu o să mai vorbesc în meciuri. Trebuie să mă concentrez. Îmi pare rău. Jos. A dispărut la buget, am uitat. Nu știu ce de la Brawl Stars, pentru că ăsta zici că e Brawl Stars copia. Doar că caracterii sunt fructe, legume, dulciuri și etc. Hamburgeruri și tot. Când se încarcă ăla, doamne. E greu și cu Billy. Da, e mai greu cu Tom. E mai greu cu Tom, spun eu. Aoleu! What? E viață. Mamă. L-am și eu. L-am primit în aceste la început 10 trofee. Uade o pe ăsta. Da, iarăși reclamă. Așa. Să mai așteptăm. Așa. Tot într-o. Acum cu Nori eram și eu. Că nu ți-l trecut că l-a avut și celălalt jucător. Și să-i dăm bici. Așa. Tot ăsta Billy. Și mie îmi place să-i zic castraveciorul. Da. Că bă. Asta e. Wow, aleu. Las că câștigăm. Mamă, dar ăsta e bun! Că e prin surprindere! Mamă, ce bun! Ce bun e caracterul ăsta! Wow, ok! Mamă! Așa. Last time I fired my gun? Așa. Deci, cam atât a fost episodul, guys. Nu uitați de un like și de un subscribe. Și în plus, mâine ne vom juca Brawl Stars
Și l-am luat pe Grom, parcă așa îl cheamă, de la campionatul de la Brawl Stars. Le vom juca mâine și îl voi arăta care este faza cu el. În plus vă spun că este raritatea epică. Așa. Pa, pa!